Emil Grigore, 61 de ani, din localitatea Nova, județul Gorj. Sunt manager la Spitalul Novaci. Am făcut operația acum 2 ani. Mă simt foarte bine. Chiar astăzi am venit de la controlul de 2 ani. Analizele sunt perfecte. Glicemia este la o valoare extraordinară și toate analizele, absolut toate analizele făcute în Turcia, relevă o stare de sănătate foarte bună. Am aflat de această operație în urmă cu 2 ani și jumătate, făcută de un prieten. Am luat legătura cu domnul Ensar, m-am deplasat în Turcia în luna iulie, am făcut analize, am primit avizul că pot să fiu operat și în luna septembrie m-am și prezentat la operație. Înainte luam Siofor, deci numai tablete pentru diabet, la care am renunțat în prima zi după operație. Am slăbit undeva în jur de 18 kg, dar după această operație s-a dovedit o vitalitate extraordinară a organismului. Nu mai mă dureau picioarele, nu mai obosesc. Mă simt ca la 20 de ani, nu ca la 60 de ani. Și alte multe beneficii, am scăpat și de tensiune, am scăpat de stres, pentru că și medicația pentru diabet este un stres și el îți provoacă un stres. Și deja în acești 2 ani de zile, cred că vreo 6 prieteni am dus în Turcia să se opereze. Chiar ieri a fost operat ultimul cu care am fost și ei se simt foarte bine și ei mulțumesc în fiecare zi și de fiecare dată când ne vedem că lucrurile au mers exact așa cum le-am povestit eu. Aș recomanda, de ce recomand să se facă această operație acolo? Pentru că este o diferență între ceea ce se operează la ora actuală în clinicile din București și ceea ce se operează în Turcia. Bypass-ul pe care îl face domnul profesor în Turcia este diferit de bypass-ul care se face în România. Eu am încercat, am fost și la 2 clinici în România, m-am interesat ce metodă folosesc dânsii. Am fost în Turcia, am stat de vorbă cu domnul profesor Celik și am ajuns la concluzia că și-am luat hotărârea să fac această operație în Turcia și nu regret. Și toți care aveți probleme de diabet și vă puteți permite, este foarte bine să mergeți acolo unde lucrurile știu cum să se facă. Acolo personalul este foarte amabil, știe ce are de făcut, îți fac toate analizele la un loc, te verifică cap-coadă de la firul de păr și până la unghie în același loc, nu te plimbă de la o clinică la alta, iar în momentul în care ești, ți s-a spus că mâine intri în operație, mâine ți se spune și ora la care intri și ora la care ieși și toate lucrurile merg cum trebuie să meargă. Este un exemplu pentru noi, eu cel puțin lucrând în sistemul sanitar, consider că așa va fi viitorul și în sistemul nostru de sănătate. Am învățat foarte multe chestii și aș vrea să încerc să fac ceva și la spitalul la care sunt asemănător cu ceea ce se întâmplă în Turcia. În altă ordine de idei, sunt asigurate transportul de la aeroport, cazare de la hotel, de la hotel vine, te ia mașina, te duce, te aduce, totul este inclus în preț, iar serviciile sunt de înaltă clasă și de aia spun că recomand cu plăcere toată lumea care poate să se ducă, să se ducă. Diabetologul stă de vorbă cu tine, nutriționistul îți explică care sunt pașii care trebuie să-i faci, ce trebuie să urmărești, cât trebuie să mănânci. Eu după 2 ani de zile sunt foarte încântat că înainte îmi puneam și în cap, acum mănânc foarte cumpătat,
un singur fel de mâncare la masă, dar vă spun, vitalitatea corpului este alta, mă simt extraordinar de bine din toate punctele de vedere. V-am zis, nu sunt la 61 de ani cât sunt în buletin, sunt mult mai tânăr în realitate și mă bucur că eu n-am putut ajunge, și fiind și această perioadă cu pandemia, la toate controlele care trebuiau făcute, și după un an și 8 luni am ajuns și totul merge foarte bine. Și pentru asta recomand cu plăcere ca toată lumea să meargă să-și facă această operație de diabet, pentru că le schimbă viața. Ăsta este adevărul, nu-ți schimbă doar înfățișoarea, doar că vrei să slăbești, nu, îți schimbă viața, schimbă modul de viață. Ești alt om, ai alt curaj, ai alt cel al vieții, îți place să călătorești, îți place să iei, să socializezi, să nu mai ești ursuz, nu vii acasă, mănânci, te pui în pat și ai terminat, nu. Viața s-a schimbat absolut din toate punctele de vedere. Domnul Ensar a stat de vorbă cu mine înainte să merg în Turcia. M-a sunat în timpul intervenției, după intervenție și înainte de intervenție. Tot timpul a fost alături de mine. Este alături de mine și acum când am spus că merg la control, la fel a programat. Și toate lucrurile au decurs normal, cum trebuiau să decurcă, și mulțumesc foarte mult că s-a gândit și la românii care pot să facă această intervenție și că există și la noi măcar acest cabinet prin care poți ajungi să te operezi și fără să ai dificultăți sau fără să ai probleme. Mulțumesc întregii echipe și din Turcia și din România. Și cine vrea și poate, eu recomand cu drag și cu multă căldură să meargă să-și rezolve problemele de sănătate, pentru că diabetul nu doare, dar omoară. Omoară încet și sigur. Și dacă scap de diabet și trebuie să scap de diabet, asta este singura șansă. Să mergi să te operezi și atunci nu vei mai avea niciun fel de probleme.